Curtea Constituțională a României, CCR, a anunțat astăzi, 6 decembrie, anularea întregului proces electoral pentru alegerea președintelui României. Hotărârea, adoptată cu unanimitate de voturi, conform comunicatului emis de CCR, procesul electoral desfășurat în baza hotărârilor de guvern numărul 1061-2024 și numărul 1062-2024, care stabileau programul și data alegerilor prezidențiale, a fost declarat nul și neconstituțional. CCR a invocat prevederile articolului 146 litera F din Constituție, care conferă instituției dreptul de a soluționa contestațiile legate de legalitatea procesului electoral. Guvernul României este acum responsabil de organizarea unui nou calendar electoral și de stabilirea unei date pentru reluarea alegerilor. Această sarcină este una extrem de urgentă, având în vedere importanța asigurării unei tranziții democratice legitime, după anunțul deciziei Curții Constituționale. Elena Lasconi, candidata USR la alegerile prezidențiale, a reacționat prompt, declarând că situația actuală reprezintă un moment critic pentru democrația românească. Astăzi este momentul în care statul român a călcat în picioare democrația. Dumnezeu, poporul român, adevărul și legea vor prevala și vor găsi pe cei vinovați de distrugere a democrației noastre. Nu e vorba despre mine. Se prăbușește economia, distrugeți democrația, duceți țara în anarhie. Ar fi trebuit să mergem mai departe cu votul. Ar fi trebuit să respectăm dorința poporului român, fie că ne place sau nu. Din punct de vedere legal și legitim, 9 milioane de cetățeni români, atât din țară, cât și din diaspora, și-au exprimat prin vot preferința pentru un anumit candidat. Nu putem ignora voința lor. Președinții nu se numesc printr-o simplă semnătură sau prin negocieri de culise. Într-o democrație știu că aș fi câștigat și voi câștiga pentru că poporul român știe că voi lupta pentru el, că îl voi uni, pentru o Românie mai bună, voi apăra democrația noastră. Dacă doriți să sprijiniți canalul, vă rog să folosiți linkul de Revolut din descriere pentru a putea dona orice sumă doriți. De asemenea, aveți abonamentul disponibil pe acest canal și puteți să-l activați pe cel pe care îl doriți. Nu voi abandona. Condamn cu tărie ceea ce s-a întâmplat astăzi. Cred că au distrus tot ce am realizat cu greu în ultimii 35 de ani. Astăzi au distrus 35 de ani de muncă grea. Decizia CCR este ilegală, imorală și zdrobește însă și esența democrației. Votul. O astfel de abatere ne va costa scump în anii care vin. Cu toții am văzut deja cum Putin râde de felul în care puterea politică de la București a gestionat aceste alegeri. Nu voi permite să devenim bătaia de joc a dictatorului de la Kremlin. Ajunge felul în care propaganda rusească s-a răspândit necontrolat în țara noastră este o problemă foarte gravă, care trebuie să aibă consecințe. Însă trebuie să ne ocupăm de aceasta după ce organizăm alegeri libere de la un capăt la altul și arătăm întregii lumii cât de puternici suntem. Voi câștiga președinția României pentru că românii știu acum că voi lupta pentru ei și pentru democrația noastră și voi lupta să mă asigur că adevărul și libertatea vor triumfa. Dumnezeu să-i ajute pe români! Dumnezeu să ne ajute! Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.